În acest videoclip vă propunem un traseu turistic pe ruta Edinburgh-Glasgow, unde vom descoperi împreună 15 obiective turistice de neratat. Edinburgh este unul dintre cele mai fascinante și frumoase orașe ale Europei. Este situat pe coasta de est a Scoției și este capitala acesteia din secolul al XV-lea. Acesta a fost înscris în anul 1995 pe lista Patrimoniului Cultural Mondial UNESCO. Monumentul Scott a fost construit pentru a-l comemora pe Sir Walter Scott, unul dintre cei mai mari romancieri ai Scoției. Piatra de temelie a fost pusă la 15 august 1840, aniversarea zilei de naștere a lui Scott, și a fost finalizată în toamna anului 1844. Are o înălțime de 61 de metri și este făcută din gresie Bini de West Lothian. Statuia mare a lui Scott este din marmură italiană de Carrara și a fost sculptată de Sir John Steele. Pe monument sunt 64 de statui, majoritatea personaje din romanele lui Scott, cu unele figuri din istoria Scoției. Castelul Edinburgh este unul dintre cele mai vizitate fortărețe din Europa. Pe lângă însemnătatea sa istorică, acesta oferă și o panoramă unică asupra orașului. Castelul din Edinburgh datează din secolul al XII-lea și a fost atacat de atâtea ori încât a câștigat bizarul premiu pentru cel mai asediat loc din Marea Britanie. Printre conflictele istorice în care a fost implicată fortăreața, amintim războaiele de independență ale Scoției din secolul XIV și răscoala iacobiților din anul 1745. New College, Universitatea din Edinburgh, este unul dintre cele mai mari și mai renumite centre de studii în teologie și studii religioase din Regatul Unit. New College este situat pe The Mound, în nordul orașului vechi din Edinburgh, și-a deschis inițial porțile în 1846 în calitate de colegiu al Bisericii Libere din Scoția, mai târziu al Bisericii Libere Unite din Scoția, iar din 1935 a fost Casa Școlii de Divinitate, fostă Facultate de Divinitate a Universității din Edinburgh. În anii 70, Facultatea de Divinitate a început să ofere diplome de licență în teologie și studii religioase, iar studenții din aceste programe reprezintă acum majoritatea celor înscriși. Construit inițial ca North British Station Hotel, în anul 1896, este un important punct de reper în Edinburgh, situat în inima orașului la capătul de est al Princess Street. Arhitectura clădirii este victoriană, influențată de stilul tradițional scoțian baronial. În 1988, hotelul s-a închis pentru o renovare majoră, iar în 1990, clădirea a fost cumpărată de Balmoral International Hotels. De-a lungul anilor, mai mulți oameni celebri s-au cazat aici, inclusiv Elizabeth Taylor, Paul McCartney și Sophia Loren. J.K. Rowling a scris ultimele capitole din Harry Potter în camera 552. A fost fondată în anul 1826 de 11 artiști întâlniți la Edinburgh. Numită inițial Academia Scoțiană, a devenit Academia Regală Scoțiană după ce i s-a acordat un privilegiu regal în 1838. Clădirea este administrată de Galeriile Naționale din Scoția, dar Ordinul din 1910 acordă Academiei birouri administrative permanente în clădire. Clădirea, proiectată inițial de William Henry Playfair, a fost recent renovată ca parte a proiectului Playfair. Canongate Kirk deservește parohia Canongate din orașul vechi. Este o congregație a Bisericii Scoției, iar parohia include Palatul Holyrood House și Parlamentul Scoțian. De asemenea, este biserica parohiei castelului din Edinburgh, chiar dacă castelul este separat de restul acesteia. Regina Elisabeta a II obișnuia să participe la slujbele bisericești în unele din vizitele ei frecvente la Edinburgh. Întemeiată probabil în secolul al XII-lea și dedicată Sfântului Giles, biserica a fost ridicată la statutul de colegiu de către Papa Paul al II-lea în anul 1467. În 1559, biserica a devenit protestantă sub egida lui Ioan Knox, cea mai importantă figură a reformei scoțiene. În 1633, Charles I a făcut din St. Giles catedrala diocezii nou creată din Edinburgh. Biserica a fost modificată și restaurată la începutul și finalul secolului al XIX-lea, iar între 1909 și 1911, capela Thurston
proiectată de Robert Lorimer, a fost adăugată la biserică. The Hub este o clădire de arte și evenimente publice, situată în partea de sus a Royal Mile, fiind totodată un reper proeminent deoarece turla sa înaltă este cel mai înalt punct din centrul orașului. Clădirea este un exemplu notabil de arhitectură neogotică și a fost proiectată de arhitecții J. Gillespie Graham și Augustus Pugin. Construită între 1842 și 1845, a fost proiectată inițial ca o sală de întâlniri pentru adunarea generală a Bisericii Scoției. Din 1929, clădirea a fost folosită ca biserică până la mijlocul anilor 1980. Astăzi este sediul Festivalului Internațional de la Edinburgh și este folosită ca birou de bilete pentru centru de informare și loc de spectacol. Drumkirk este o fostă biserică parohială principală din oraș și un reper bine cunoscut pe Royal Mile. A fost construită în secolul al XVII-lea și a fost închisă ca biserică în 1952. După ce a stat neutilizată timp de peste 50 de ani, a fost folosită ca un centru de informare turistică timp de câțiva ani. În mijlocul anilor 2000 și mai recent a fost locul unde a avut loc Edinburgh World Heritage Exhibition și magazinul de cărți și cadouri al lui John Kay. Waverley Bridge este un pod rutier care leagă Market Street din orașul vechi de Princes Street din orașul nou. Podul face parte din acoperișul gării Edinburgh-Waverley și marchează limita de est a Princes Street Gardens. Actualul pod a fost construit între 1894 și 1896 de către Blyth și Westland. Glasgow este cel mai mare oraș din Scoția, o metropolă superbă localizată pe malurile râului Clyde. În ultimii ani, Glasgow a primit numeroase distincții europene pentru artă, arhitectură și design, muzică sau cultură. Numeroase edificii și cartiere întregi din cel mai mare oraș scoțian fac parte din Patrimoniul Mondial UNESCO. Catedrala din Glasgow este una dintre cele mai magnifice clădiri medievale din Scoția, singura care a supraviețuit reformei din 1560. Este cunoscută și sub numele de High Kirk, St. Kentigern sau St. Mungo și se mândrește ca fiind cea mai veche catedrală din Scoția și cea mai veche clădire din Glasgow. Piatra de temelie a fost pusă în anul 1136 de către regele David I. Catedrala a fost finalizată în anul 1197, acoperișul datând în mod miraculos încă din acea perioadă. Catedrala este considerată și astăzi ca fiind proprietatea coroanei britanice. O atracție istorică greu de ratat este cimitirul victorian aflat în vecinătatea catedralei. Pe un deal care oferă o imagine de ansamblu unică asupra orașului, necropola a fost inaugurată în 1832 și găzduiește peste 50.000 de suflete, însă nu toate mormintele au primit și o piatră funerară. Din contră, numele morților decedați nici nu a fost inscripționat pe acestea, fiindcă așa erau obiceiurile la acea vreme. Ar fi vorba despre aproximativ 3500 de morminte, numeroși lor sculptori și înalte fețe bisericești și-au găsit locul de veci aici. George Square este principala piață a orașului. A fost amenajată în 1781 și numită după regele George al III-lea. În partea de est a pieței se află primăria din Glasgow, o clădire mare din epoca victoriană. Din 1889 a fost clădirea guvernului orașului, iar în prezent este sediul Consiliului Municipal din Glasgow. Galeria de artă modernă se află în centrul orașului și este cea mai vizitată galerie de artă modernă din Scoția. Expozițiile de artă modernă ale artiștilor locali și internaționali se schimbă. Clădirea în sine are o istorie interesantă, fiind construită inițial în 1778 pentru bogatul comerciant de tutun William Cunningham. Vizitarea muzeului este gratuită. The Ramshorn este o clădire situată în Merchant City, construită între anii 1824-1826 și proiectată de arhitectul englez Thomas Rickman în stil neogotic. Așa cum v-am obișnuit, alte obiective turistice le veți găsi în secțiunea de descriere. Noi v-am prezentat doar ceea ce am reușit să vizităm, dar sunt mult mai multe obiective turistice, unele poate chiar mai importante.
unde noi nu am reușit să ajungem, dar care așteaptă să fie descoperite sau redescoperite. Dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să dați like și subscribe, iar pentru cine dorește alte trasee sau atracții turistice din România și din străinătate, apăsați pe următoarele videoclipuri. Pe curând!